Salutare, dragi albinuțe hărnicuțe! Eu sunt Mihaela, iar voi sunteți pe canalul. Dacă nu ați fost mulțumiți de rețetele de ostropel pe care le-ați încercat până acum, trebuie să o încercați pe aceasta. Am adunat secretele ei în mai multe cărți de bucate, iar rezultatul este unul chiar foarte bun. Aveți nevoie de următoarele ingrediente: 6 ciocănele de pui, o ceapă medie, 4 căței mari de usturoi sau mai mulți dacă sunt mai mici, 30 de grame de unt gras, o lingură nu foarte plină de făină, adică 15 grame, 250 de ml pasată de roșii și 250 de ml de apă pe care le veți combina, pătrunjel verde pentru servit, puțin ulei, oțet, sare, piper și cimbru după gust. Mai întâi, un mic pont. Ca să ne asigurăm că ciocănelele de pui se vor găti bine, facem o crestătură în ele. Așa permitem căldurii să pătrundă până la os, iar carnea nu va rămâne crudă în interior. Cuțitul trebuie să iasă pe partea cealaltă. Punem o tigaie încăpătoare pe foc. După ce s-a încins bine, adăugăm puțin ulei și punem carnea. Focul trebuie să fie mediu. Ciocănelele se pot înlocui cu pulpe dezosate de pui sau cu altfel de carne, de curcan, de porc. Punem un capac deasupra ca să evităm stropii de ulei, dar îl punem într-o rână ca să iasă și aburii. Între timp, putem tăia ceapa solzișori și căței de usturoi, feliuțe cât de subțiri. Ostropelul se face cu mult usturoi. Dacă vreți, puteți să puneți mai mult decât vedeți aici, dar nu v-aș sfătui să puneți mai puțin. Pe un ochi de aragaz cu o flacără mai mică, punem altă tigaie. Adăugăm untul și îl lăsăm să se topească. Apoi, punem ceapa. Ceapa nu se călește în unt la fel ca în ulei, ea mai mult se înnăbușă pentru că untul conține și o fracție de apă. Trebuie să lăsăm ceapa cu focul foarte mic să se înnăbușe încet și mai amestecăm din când în când. Acest mic secret l-am găsit în cartea Mariei General Dobrescu, Bucătăria modernă, care datează în jur de 1920. Rețeta ei cere unt sau grăsime de pasăre, doar că în cantitate mult mai mare. Dar, chiar și în cantitate mică, utilizarea untului aduce un mare plus ostropelului. Eu chiar sper să încercați. Cât timp ceapa se înmoaie, mai întoarcem ciocănelele. Lăsați carnea să se rumenească încet pe toate părțile, iar ceapa să se înnăbușe la fel de lent. După ce a devenit moale și sticloasă, adăugăm usturoiul tăiat subțire și îl mai lăsăm și pe el câteva minute bune. Știu, câteva minute pare mult timp pentru usturoi, dar dacă aveți un ochi suficient de mic la aragaz, așa ca al meu, usturoiul nu se va arde, ci doar își va elibera treptat toată aroma. După ce toată bucătăria miroase a usturoi, adăugăm făină. Nu vrem să o prăjim ca să devină grea pentru stomac. Și la un foc atât de mic nici nu se poate. Îi permitem să stea în tigaie doar cât să absoarbă untul. Apoi, stingem cu o cantitate mică de suc de roșii amestecat cu apă. În acest moment, putem da focul mare. După ce mixtura s-a îngroșat, turnăm altă porție de lichid și tot așa până îl terminăm pe tot. Între timp, nu uităm nici de carne. Condimentăm sosul cu sare, piper și cimbru după gust. Se poate pune și un condiment iute pentru cine preferă. Un alt mic secret pentru un gust echilibrat este oțetul. O lingură sau două, tot după gust. Sosul de ostropel are nevoie de aciditate.
Câteodată, sucul de roșii este destul de acid și nu mai este nevoie de oțet, dar de multe ori trebuie să suplimentăm. Sosul este gata și carnea este gata. Dacă nu sunteți siguri, luați un ciocănel și cu un cuțit tăiați până la os și verificați. Acum, următorul pas logic ar fi să luăm carnea și să o punem în sos, nu? Eu vă sfătuiesc să faceți invers. De ce? Pentru că toate aceste bucățele caramelizate rămase pe tigaie dau foarte mult gust mâncării și este păcat să le pierdem. Cu un prosopel de hârtie tamponăm excesul de ulei din tigaia cu carne și turnăm sosul. Mai fierbem ostropelul câteva minute. Dacă sosul devine prea gros, mai diluăm cu puțină apă și mai gustăm din nou pentru condimente. Presărați cu pătrunjel verde și serviți cald cu ce vreți voi. Poftă bună, dragilor! Numai bine!